În afară de limbi, da? Domnul Purdelă, Prezent. spuneți-ne, explicați-ne ce faceți. Pregătim un pic de pește pentru a fuma. Așa. Ce ați făcut? Pentru început am curățat. Da, la secția de curățătorie aici. Aici. La secția de curățătorie. Secția acolo. Imediat o luăm invers. Șeful serviciului la provizionare, tot el, că el a provizionat peștele. Așa. Acolo. Peștele prins în năvod, în mincioc, trebuie adus la sectorul curățătoriei aici, unde eu șef serviciu curățătorie. Da. Tăieri de capuri. Așa. Capul... Uite așa. Aoleu, plecat Deci. sabia nu-l tai. Capul plecat, sabia nu-l taie. Ei, nu-l taie. S-o crezi tu. Așa. Și aici este secția de... Secția spălătorie. Este în concediu medical domnul care s-a ocupat de așa ceva, că e beat, e țapăn. În concediu medical și trebuie să suplineze eu locul. Așa, de aici, deci din găleată. Scuzii pentru inconveniențele create, deci nu trebuia să fac chestia asta, că, da, pune soare de chestii, deltă. Înregistrez. Așa. Așa. Cineva... Cineva filmează, îți spun eu. Da. Este cineva aici? Da, dar filmează. Da. Băi, Dani, ăsta nu mi se pare chiar... Care nu e? pielea.